chiflele la caramelizat. Bun! E nebunie ce aici, să faci 100 de burgeri chiar e greu! Iar acum, pentru că copiii o să uite la film, o să le dăm și pachetele cu dulciuri de la Sum. Iar nimic din toate astea nu ar fi fost posibile fără această echipă minunată. Mulțumim încă o dată Fundația Metropolis și la această echipă minunată. Felicitări tuturor!